Hei, salutare lume și bine ați venit la un episod de Call of Duty Mobile. Nu mi-am postat de o grămadă de timp la Call of Duty, dar astăzi îmi zai să mă șocă. Vreau și să postez ceva, dar nu știam ce și am văzut că mi-am postat de mult Call of Duty și da. Să fac postez Call of Duty. Nu? Da. Am gândit la ceva. Știți că v-am spus că să postez în fiecare sâmbătă la 11:30? Păi, ideea mea nu e fost prea bună și hai să spunem că să postez pe la vreo pe la 1:30, dar atunci să încarc videoclipul. Așa dacă știți pe acolo și depinde cât timp se încarcă, da, mai bine și mă așteptam. Bine, și ceva mai bine țin așa. Nu știu unde voi sări. Dacă vreți să fac să fac videoclipul următor de Call of Duty pe o săptămână, fine. Nu contează pe solo. Nu neapărat să joci pe timp, poți să joci pe solo și pe duo, dar trio nu. Și hai să începem. Începem. Nu e corect. În fine, grele romana. În fine, hai. Dacă observat ceva, ieri n-am postat, că chiar vreau să postez, dar am fost răcit. Bine, mergem în Sakura. Mergem în Sakura. Hai. Ne sărim la ce casă? Te sărim la casa, uite aceasta. Pentru că e cam mare. Uite, aici e ușița. Bă, intru. Să știți, m-am jucat Call of Duty de mult. Bă, alo. Deci vedem aici, băm și arma asta. Nu trebuie. Asta îmi țin acau. Sari. Îmi țin acau meu. Sar aici, băm. Când dăm grenadele. Eu da, nu știu dacă vorbesc mai ciudat să știți de ce, că nu mi-a trecut răceala în totalitate și să nu vă gândiți la prostii. Să nu vă gândiți la prostii, că nu știu ce cu virus anul ăsta. Stai, ați văzut-l. I-am dat-o la că din armură. Mă duc pe aici, în chiptir, uite l-am văzut. Moare. Bă, unde-i? S-a dus sus. Da. Pe acolo parcă străgea. În fine, mă duc să iau. Uite, pe acolo se aude. Alo, ce cu lagul? I-am luat sniper, aș vrea doar o armă de asta mai bună. Am omorât 2. Mă duc mai întâi la orange. I-am luat. Am corditul. Asta. Și dau revive. Stau aici. Bine, gata, am dat revive. Și dau revive. Unde e ăla? Celălalt. Uite aici. Dăm smoke grenade și să-i dau revive și mă mișc. Sari. Gata. Am dat revive la amândoi. Zona e pe noi, e bine. Mai iau și o loot, ce să fac? SMG, nu îmi las sniperul. Aolo, dar nu știu ce am dat lag.
Haide. Uite, vin și ceilalți care au fost mortăciuni. Și eu i-am salvat, bine? Tu ăsta. Parcă l-am văzut pe unul. Parcă, nu știu dacă l-am văzut. Și mi s-a părut. Nu, nu-i. Hai, bam, what? Nu înțeleg. Nu sunt pe acolo, nu. De ce Call of Duty? De acolo se trage, dar nu înțeleg de unde. Sniperul. Mă duc pe pute. Iarăși a murit ăla. Se duce verde deschis. Lime se duce. Da, și m-am gândit că următorul episod, nu știu, să fie cu Among Us. Uite, gata, l-am văzut pe ăla. Alo, am lag. Stai aici. Dă-mi o lecuță sniperul și mă uit pe acolo. Stau în boscheț. Uite, gata, l-am văzut. I-am dat. Nu prea văd de frunzele astea, uite, gata, îl văd. Uite altul. Asta cred că e o echipă. Am văzut acolo. Nu-i văd pe nimeni. Alo. Nu prea îmi place sniperul ăsta, că sunt mai multe și nu. Am drept, cred că s-a dus la kill. Nu știu unde s-au dus. Uite, se trage. Văd acolo sus, dacă vedeți. Nu. Unde să ia? Știu, parcă s-au dus pe aici. Atunci mi-am încărcat, parcă. Uite. Unul mort aici. Hai să vedem. Se trage. Gata. Mi-ești mort. Nu, poate eu. Du-te! Mamă, ce era să mă ardă smetchitul. M-a murit. Alo, ajutor, mișcă-te. Să vedem dacă îmi colectează toctec-ul. Chestiuța asta. Sperăm, măcar lime-ul, așa. Sau Cyan-ul, că eu i-am salvat. Mamă, sare chopper. Arma mea preferată. Uite. Bine mort. Help me. Mă ajute, că... A lăsat chopper-ul aici. Deci bine de știu că a lăsat chopper-ul. Alo, ajută-mă, mă. Haideți, băieții. Unde e zona? Dacă îmi dau revive rapid. Poate mă duc direct la drop. Văd cum fac. Hai, rapid, dați-mi revive. Tocmai unde e ăla? Nu cred că e nimeni pe acolo. Cred. Nu mai are la mine. A murit. Măcar haide să vin eu. Oricum nu vin pe aici, dar n-am. Gata, am venit.
Hai rapid, 5, 4, 3, 2, 1, hai deodată. Nu că celălalt domnul tău, unde-i drept airdrop-ul? Riscolea, că știu, gata, n-am văzut. Nu știu dacă ajung. Nu cred, vedem. Vede așa, cred că ajung. Hai rapid. Un pistolaș pot să fac minuni. Pistolul ăsta, nu serios, vorbesc serios. Sunt foarte bun pe pistol. Că mă joc eu multiplayer, dacă vreți, hai să fac, că vedem dacă multiplayer și joc cu un pistol eu. Porfire. Stau pe aici custom și mi-au, asta e arma mea. Asta e asta cu foc. Deci, am armură. Să iau și eu niște gloanțe. Chopper-ul nu mă interesează. Băliz, gloanțe așa. Thank you. Trebuie să merg. Vreau să merg la cu echipiere. Hai, rapid. Deja se duc la airdrop-ul ăla. Hai, rapid. Faci mișcare. Ce-că-s enemies, bine zis. Merge singur acum, adică eu nu țin de el. Mi-a apărut un elicopter pe ea. Altul! Bătaie, fugi. Și cade. În fine. Albastru! Acum vin. Uite, întingeam, uite. Vezi? Acum, stai! Alo? Pot să urc. Așa. Uite-l, nu e de-al nostru. Asta în față. Aha, toți într-o mașină, o echipă. Am de la de foc. Am armă bună. Al nostru e meciul. Vă zic eu. Tank, du-te la tank. Ăștia nu vor să ducă la tank. Hai, duceți-vă pe pod de la tank. Alo, la tank? De fapt, nu. Cred că putem să batem ăsta. Căutăm oameni, cât mai ies? 30, 26. Că 30 cu tot cu noi. Hai. Ești în zonă. Unde e asta? Alo? Alo? Nu știu ce s-a... Nu știu ce am făcut. Nu, ce asta? În fine, hai să putem să fac neprima multe oameni. Unde?
Să tragă mașina noastră. Mamă, patru oameni, ce ai? Nu-mi iau sniperul. Unde? Vine să vă dau foc. Da foc la mașină? Vai. Uite-l. Te sparge-l. Mort. Mamă, nu mai am gloanțe. Emo-uri, aveți? Emo. Au. Mă duc în casa asta. Mamă, dar nu găsesc emo-uri, gloanțe. Bine. Mi-a luat cineva tancul. Dau damage, stai jos. Stau aici. Bă. Bine, îi dau revive la asta. În fine. Uite-l. Hai să dau revive la ăsta. Îmi dau revive, să nu mă moare nimeni. Nici gloanțe nu mai am. Gloanțe, bă! Bă, dacă eu n-am gloanțe, ce vrei să fac? Să-mi dau adrenalină. Mă duc cu ăsta de foc. Zi, te rog, că-ți gloanțe aici. Bine că-s gloanțe. Gloanțe. Mamă, 7. Și câte gloanțe? Omoară pe asta. Mai iau, bă. Medicină și-am armor. Dacă ar putea să mă dau așa. Încerc. Hai. I-am dat ăla să terminăm meciul rapid. Sperăm. Dacă auziți mie una, este pisica mea. Mă scuzați. Dacă auziți miau. Este pisica mea. Deci nu vă deranjați. Miau ăsta. Mă arăt. Hai. Dacă auziți mie una, ce pisica mea m-a spus. Hai, dăm revive. Că mor. Hai, apărați-mă. Fiți buni, coechipieri. Așa dăm ăsta. Îmi dau ăsta, bă. Scutul, dacă... Îmi dau și pentru scut. Mișcă. Și să-mi dau și adrenalină. Na. Dar vedem că sâmbătă ori postez, ori pe la mai un om.
ori postez la 11:30, ori postez pe la 1:30, bine? E sâmbătă. Și cred că în seara asta mai mă duc și mai filmez un videoclip pentru mâine, că mâine nu cred că să am timp. Pleacă pisica mea. Mamă, nu l-am văzut pe omul ăsta. Pisica mea. Zi bună la oameni. Zi bună la oameni. Nu știe. Zi bună. Alo, pisică? Și aici voi încheia episodul. Pa, pa, eu am fost Alex. Pa.